indiferent care ar fi, ce fel de persoană este, nu o să vină înapoi până ce tu nu o să te schimbi în interior. Este un proces întreg. Această venire a espiului, a persoanei în care ai tu un blocaj. Ea nu o să vină instant, doar pentru că tu vrei asta. Sau pentru că faci o tehnică, o meditație, ceva în legătură cu acest proces. Tot e necesar să lucrezi în interior. Din interior, când tu o să fii convinsă 100%, când schimbarea ta o să fie una reală, atunci espiul tău o să vină. Și o să vină pentru că e garantat prin legea asumției acest lucru.